Autoritățile prahovene au fost astăzi prezente la Monumentul Vânătorilor din Ploiești, unde alături de o delegație a Ambasadei Republicii Bulgaria au fost depuse coroane de flori în semn de recunoștință față de contribuția soldaților români și bulgari pentru eliberarea Bulgariei în războiul de independență. Este o tradiție și este o plăcere ca de fiecare dată să avem pe reprezentanții bulgari aici la noi în Prahova să depunem o coloană de flori cu ocazia zilei naționale a lor. Pentru libertatea Bulgariei au murit 6500 de soldați româни. И по традиция всяка година посолството изказва своята признателност и признателността на българския народ към тяхната саможертва. Și de aceea, după o tradiție care există la noi, în fiecare an, noi ne arătăm aici recunoștință față de sacrificiul acestor soldați. Свети посвети цели немощите ни заради Твоето име, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, веков, амин. Отче наш, който си на небесата.